Da-da! Haina îl face pe om și asta nu o spun eu, ci unul dintre designerii Dada care ne vor învăța să aducem hainelor mult stil, multă atitudine și eleganță. Haideți să devenim cetățeni Dada! Povestea a început prin 98, când partenerii mei, care aveau o companie de film, s-au gândit să facă și o firmă care ar trebui să facă costume pentru film și teatru pentru această companie. Locul era proprietatea partenerilor mei, era o curticică cu 2 case și cu mulți câini și a început cu un mic atelier de pielărie, genți, așa, și de croitorie, unde am început să facem costumele. Fiecare an facem 2 colecții de genți și de haine, pentru că mergem la târg la Paris cu ele și atunci sezonul e împărțit în 2, iarnă, toamnă, iarnă și vară, primăvară. Și așa că și noi ne-am aliniat acestei tendințe și ne prezentăm de fiecare dată cu 2 colecții pe an. Contează pentru dumneavoastră tendințele sau cât contează amprenta personală asupra colecției? Măi, sincer, la noi tendințele în general au contat foarte puțin. Ți-am spus, am ținut cont puțin de ele, dar în mare parte ne-am exprimat pe noi, pe ceea ce cere, să zicem, publicul și trebuie să recunosc că o colecție de-a noastră, dacă e făcută acum 5 ani, rămâne la fel de valabilă și anul ăsta. Tocmai pentru că n-a ținut cont neapărat de tendințe, ci au devenit foarte personalizate și atunci sunt valabile oricând, de fapt. Ce-mi puteți spune despre modul de a se îmbrăca al tinerilor? Credeți că încă mai există ideea de spirit de turmă? Cred că da, să știi. Așa cred. Au mai multe inițiative acum? Poate că unii sunt mai deschiși și se îmbracă cum simt ei, da? E clar că toți vor să se îmbrace, să fie evidențiați și să fie băgați în seamă. Haina îl face pe om? Băi, haina face multe pe om. Da. Cum să spun, nu-l face pe om, da? Că omul e om. Exact. Dar pentru prima apariție contează haina, nu?